Lupul și monstrul din umbră de Avril McDonald de la editura Curtea Veche Pentru mama și tata care m-au învățat că atunci când ai inima plină de dragoste, ești mai curajos ca oricând. În căsuța din copac, într-o frumoasă zi de vară, Wolfgang, cu poftă de joacă, prietenii și-a chemat. Era o zi cu totul special cea care acum îi aștepta, căci toți tovarășii de joacă la Wolfgang puteau înopta. Catherine sosi prima dintre invitați, cursulețul favorit, iar Montgomery, foarte delicat, și-a adus și o pereche de chiloței curați. Au venit și mai muțe cu prăjiturele delicioase, iar Daisy Purcelușa Sălta pe tocuri grațioase. Au început să joace cu toții, dansau și aruncau cu mingi, nebunii. Pe scaune în sus și în jos săriau, cei mai năzdrăvani pe pereți s -o păiau. Ce mai chio, ce mai râsei, distrau nevoie mare, dar când luminile s-au stins, li s-a cam curmat visarea. În beznă, Wolfgang, săracul, stătea nervos, speriat. Problema lui era cât carul și se ferise să-l o spună în dat. Dorise să o uite, spera să dispară, dar probleme ca astea îți fac viața amară. Ce surpriză pe buvnițe când l-au auzit țipând: aprindeți, aprindeți lampa, taina nu mai pot să ascund. Amicii cu toții începură să râdă, iar el se întristă de-ndat, Dar, când s-au întrecut cu glumă, Wolfgang chiar s-a înfuriat. Wolfgang, au spus ei în cor, de ce ești tu pămpălău? Nouă ne dragă, Bezna, tu ce vezi în asta rău? Imediat voi spune eu, și apoi o să vedem dacă îndrăgiveți Bezna sau o să strigați văleu! Într-o noapte întunecoasă, fără lună, fără stele, m-a trezit un sunet straniu, undeva în apropiere. Iar din umbră și întuneric, un chip aprig se ivi, un monstru urât și hâtru, cu ochi negri mă privi. dă și țipă, dă și urlă, fugi din casă imediat, însă gura mi era mută, nu mi s-a mai întâmplat. Vai, cum tremuram de frică lumina când am aprins. Și de teamă de lumină, monstrul a zbugit-o întins. Dar când este întuneric, respirația eu simt. și îmi pare că și acum e prin preajmă mirosind. Dacă dă de întuneric, monstrul își va face culcuș. șoptit deodată Catrin. Aud un fel de... Frica le-a intrat în oase și amicii au înghețat. Cu întunericul nu-i glumă, pe toți am fiorat. Brusc, monstrul se arătă și lumina alungă. Umbra lui se înfățișă toată lumea lăcrimă. Țipetele lor de groază pe paianjen îl treziră și cu un descânt extrașnic spaimele se risipiră. Dragă Wolfgang, i-a spus el, știi și tu că în inimioară e o magie care îndată face răul să dispară. De te sperie -ă Luca. de te atacă ori te gândul tău cel magic, iată, o va transforma îndată. Trage adânca aer în piept. Curajos stai și semeți, spuneți că e un monstruleț, că e drăguț sau că e glumeț. Încearcă acum și singur și s convins că ai să vezi cât de curajos ești, Wolfie, Gândul magic de urmez. Wolfgang se temea să încerce de scântecul prezentat. Se simțea și rău, săracul, de atât a tremurat. De era de ajuns să simtă frica cea nebunească prietenii tresăriră când început să vorbească. Bună, monstrule din umbră! Mă bucur că ai venit! O magie nouă-nouță chiar acum am să-ți prezint. Când voi fluiera odată, te vei face atâtica. Dar să nu te temi, nu o vere, nu o să doară niciun pica. O să-ți dau ochi mari de mâță și blăniță moale, fină. N-ai să mai vuiești prin umbre, ce ai să torci ca o felină. Cu mire se uitară toți prietenii la el, cum sufla aer prin botui, făcând monstrul mititel. Așa cum spusese Wolfgang, monstrul rău și îngânfat se făcu un ghem de blană, numai bun de pieptănat. Ce spravă, spuse Catherine, iar acum e rândul meu. A încercat vraja pe Bruno, care o speria mereu. Pur celușa Daisy zise, Clarisa-i mojică, ria. Și-o făcu atât de mică că abia o puteai vedea. Iar Montgomery decise că și el va încerca. Tunetul nervos din ceruri nu mai răsuna, șoptea. Iar mai maimuțe îl spuneau că e amuzant și au încercat magia pe orice participant. Dar, deși știau că răul se duse acum departe, au lăsat lumina prinsă. Cine știe? Poate, poate. Și au râs de s-au prăpădit unii peste alții întinși, până când au adormit de-a lunii veche ninși. Sfârșit! În colecție mai este marele lup, lupul și puiul de dragon, lupul nu invitat și haina colorată a lupului.